Salut! Astăzi vom vorbi despre grădină. Aujourd'hui, on va parler du jardin. Grădina, le jardin. Grădina este un loc foarte bun pentru a vă relaxa și a vă destinde. Le jardin est un très bon endroit pour se détendre et se reposer. Stratul de grădină, la plate-bande. Stratul de grădină poate fi format atât din flori ca și din legume. În acest caz, este fie un strat de flori, fie un strat de legume. La plate-bande peut être composée aussi bien de fleurs que de légumes. Dans ce cas, il s'agit soit d'une plate-bande de fleurs, soit d'une plate-bande de légumes. Grădinarul sau grădinăreasa, le jardinier ou la jardinière. Grădinăreasa are grija de grădină și se asigură că aceasta arată mereu frumos. La jardinière s'occupe du jardin et veille à ce qu'il soit toujours beau. Șopronul de grădină, l'abri de jardin. În șopronul de grădină se depozitează tot felul de lucruri pentru grădină. De exemplu, uneltele de grădină, mașina de tuns iarba sau grătarul. Dans l'abri de jardin, on stocke toutes sortes de choses pour le jardin. Par exemple, les outils de jardinage, la tondeuse à gazon ou même le barbecue. Mașina de tuns iarba, la tondeuse à gazon. Mașina de tuns iarba este un instrument foarte util pentru întreținerea gazonului și taierea ierbii. La tondeuse à gazon est un outil très utile pour entretenir la pelouse et pour couper l'herbe. Garnitura de berarie, la garniture de jardin. Garnitura de berarie se scoate din șopron atunci când vrei să mănânci sau să sărbătorești în grădină. On sort la garniture de jardin de l'abri quand on veut manger ou faire la fête dans le jardin. Grătarul, le barbecue. Mâncarea la grătar are întotdeauna un gust deosebit de bun. La nourriture grillée est toujours particulièrement savoureuse. Gardul viu, la haie. Gardul viu poate fi folosit ca o alternativă la un gard de grădină și servește de asemenea ca un paravan verde. La haie peut être utilisée comme alternative à la clôture de jardin et sert également de brise-vue verte. Terasa, la terrasse. Terasa este ideală pentru a lua micul dejun sau a mânca în aer liber. La terrasse est idéale pour prendre son petit déjeuner ou son repas en plein air. Les jardins familiaux. Deoarece mult locuitori ai orașelor nu mai au o grădină proprie. Cumpără o grădină în afara orașului, care se numește în franceză jardin familiaux. Étant donné qu'un grand nombre de citoyens n'ont plus leur propre jardin, ils achètent un jardin en dehors de la ville, que l'on appelle alors en français jardins familiaux. Asta a fost tot pentru scurta noastră excursie în grădină. Vă dorim o zi frumoasă în grădină. C'était tout pour notre petite excursion dans le jardin. On vous souhaite une bonne journée dans le jardin. Au revoir!